și bine te-am regăsit la un nou episod. În episodul de astăzi o să facem un episod cu Brawl Stars. O să deschidem câteva lucruri. O să ne jucăm aici frumos pe joc. O să facem câteva, o să dăm câteva meciuri bune. Adică, bine, sunt meciuri bune și meciuri proaste, depinde. Doar dacă le punem noi să fie bune, pot să fie bune, dacă nu, nu. Mi-am plănuit în acest episod să facem, cum am zis, meciuri și să deschidem câteva, adică facem meciuri și aici la steluțele acestea nu mai îmi amintesc cum se numeau. O să le deschidem și o să primim, bineînțeles, premii foarte tari. Vreau să îi dăm un meci cu Otis pe duo, nu mai pierdem timpul și hai să vedem cum o să decurgă acest meci. Eu sper să iau măcar o nouă trofee sau câteva meciuri câștigate. Eu așa sper. Bine, ar fi chiar ok, Aria, nu m-a supărat cum să mă supăr de așa ceva. Hai să dăm. Ok. Da, eram în tufișul acolo rosa, nu știu ce să zic de aia, dar a cam dat. Bă, asta îmi spune că sunt slab. Cum să sunt slab, că n-am urât pe nimeni. Nebun la cap. Mi-a dat damage roșu cu gadgetul ăla. Pac. I-am tras damage de l-am spart. Bă, ce-i pinul ăsta? De când am acest pin? Că eu nu mi-am amintesc să fi deținut acest pin. Straniu. Oh, ce s-a întâmplat? Am dat... Mi-a dat disconnect. Nu m-am mișcat, nu știu ce s-a întâmplat. Eu am apăsat pe ecran. Bineînțeles, bug-urile tot timpul apar câteodată. Dar nu aia nu știu. Bă, da, e îmbărat, mă, nu cred. Deci nu era ultimata și era să-și moră. Foai, ce-a murit. Da, moare, că nu mai are ce să fac. Oricum, dacă se spawna în gaura aia lui sau... Uite, am primit și gemuri. Gemuri, doamne. Ce am primit? Pardon, mi-am închis microfonul. Am primit puncte pe Sprout. Mai avem foarte puțin să-l deblocăm pe Sprout. Știu că Sprout e super bun. Am pierdut aici extrem de multe trofee. Deci ce să ne luăm un brawler bun pe această hartă. Sau hai să îi dăm o altă hartă. Knockout? Knockout. Mamă, e bine Knockout. Cu Shelly, fii atent că îi dăm aici cu Shelly. Aici Shelly o avem upgradată, că dacă o aveam la Power 2, sau, bine, nu prea mai am brawler la Power 2, că acum e Brawl Stars a devenit altceva. Ai brawler doar pe Power peste 5. Bine, există să ai și brawler Power 4, dar mai rar. Știi ce zic? Știi ce zic? Repede să mă bag. Știi, ca să-i dau aici. Trageți tu, dar n-am problemă. Că se bagă slabul ăsta de Colt. Uite, deci dacă ne băgăm pe asta portocalie galbenă. Ce-am vorbit aici? Uite că Nituța vine la noi. Am urât pe Edgar. Ce-am făcut? Și m-am speriat, doamne ferim. Deci m-am speriat de... Am murit pe mine. Doamne. Mă teleportase și nu știam ce se întâmplă. Deci a murit unul de la noi. Să nu moară și slabul ăsta de Colt. Seba îl cheamă. Pe bune, chiar e slab, nu știu ce să zic, dar nu știu, așa, el lău și eu n-am pierdut viață. Și nici nu mă nimerește slabul ăla de sus. Sper să nu mă nimerească, dar
Mai este și Edgar și mie să nu sară pe mine. Dacă cumva mă nimerise tu ăsta, să sară pe mine. Și-am urât pe ambii? Foaleu! Nu i-am urât, din păcate. Dar mai e o rundă. Ce zici? Dăm repede, fără să dau emote. Haide, dă-i. Cine a venit? Ok, se pare că e chill momentan. Dacă pierdem, e jale. Să ne ducem. Trebuie să-l omorâm pe Stu, că e destul de enervant. Și mai ia ursul. Bă, da, ce e foarte enervant ursul. Foarte enervant e ursul. Și am murit și colț ăla. Foailă. Și mă prinde și slabul ăsta. Nu, am tras prost. Ultimata stupidă. Mamă, ce stupizenie de ultimată. Bine că pierde. E mult la cap, în schimb. Hai să-i dăm și noi niște meciuri făcute de oameni. Nu știu, n-am o presimțire bună, că... Bine, de exemplu, de fapt am, pentru că dacă nu aveam o presimțire bună, n-aveau cum să... Dacă nu erau plănși bune, nu aveau cum să le accepte cei de la Brawl Stars. Că, până la urmă, ți le acceptă doar că cred ei că sunt ok și sunt bune de jucat. Și poți să le joci. Uite, de exemplu, asta... Scuză-mă că vă zic, dar... Deci, efectiv, nu are deloc tufișuri pe aia. Are doar 2, 3, 4. Uitați și voi, n-are comor mai deloc. Cum poți să te bați în așa hartă. Mă, pleacă-mă de aici, mă, mortisule. Fii atent că am muncit. Mamă, și nici n-am luat aia. Mamă, ce bine. Mamă, ce bine. Stăm aici, bine, foarte bine stăm aici. Mamă, m-am băgat pe ăsta, am crezut că eu... Că nu-i clona. Sunt foarte nervanți leonii ăștia cu clonele. Pentru că frate îți dau clone într-una și nu te lasă în pace. Puteam să-l omor dacă mă duceam pe el. Bine, dacă și vroiam să mă duc pe el. Că acum știi că mi-a murit colegul. Mamă, ce m-am speriat. Deci efectiv îmi aranjat perna și a venit ăla, s-a făcut numai... Mamă, ce slab este. Mamă. Doar Bo a pus bombele acelea acolo. Cum să nu fii văzut? Doamne, ce oameni. Hai să vedem a doua hartă creată de oameni. Eu nu știu de hărțile astea. Prima nu a fost bună, de-aia am dat like, fiindcă... Nu, de acum hai să dăm așa like. Să dăm like sau dislike dacă ne place și să facem fără Caterinca. Ok. Până atunci, harta asta e bună, doar că eu spun pe ea ce este foarte goală pe aici, adică te plimbi mult. Trebuie să ai tufișuri, trebuie să ai tufișuri. Deci asta e ca și cu nimic, nu? Nu mă bag pe ăștia că... It's jale! Mă-i dau pe asta ultima ta. Lava are de-abia 1. Edgar. Hai să vină dacă au tupeu. Tupeu. Ultimată. Cum ce face asta? Bă, numărul 1 îl cheamă ăsta. Hai vină încoa. Hai că sare Edgar pe mine. Edgar. Uite pe ăla. Mamă, ce prost am luat ultimata aceea. Ultimata respectivă. Mă dă odată damage-ul ăla. Cred. Cum unde era, bă? Cred că de ricoșare. Și că like se numește. Bă, planșa asta nu mi-a plăcut. Chiar nu a fost o planșă de... Chiar nu a fost o planșă de Brawl Stars. Nu știu. Așa mi se pare mie. E totul în opinia mea. Fiecare are opinii. Da. Nu. Ok. Avem cine pica a treia planșă, dacă nu mă înșel. Am
de plăci de astea aglomerate doar cu apă. Plăcile cu apă îmi displac, dar hai să vedem. Bineînțeles, dacă o să câștig, nu o să mai displac. Ce face? Aici, bă, ce fac ăștia? Ok, e bine. E bine până când e bine. Dar cum mai putem să mai sărim noi înapoi? Sau la ăștia? Cum putem să ajungem noi acolo? E vreodată de sărit? Ajută-l pe ăla. Fii că dacă vine aici, îi trag de damage. Dar cum a ajuns acolo ăla? Pe bune, cum a ajuns acolo? Pe bune... Păi și eu cum a ajuns acolo? Nani, ăla slabul. Ce slab e Edgar. Ăla, am uitat că Edgar. Dislike, e cea mai proastă hartă posibilă. Nu pot să cred ce au creat. Sau ce au acceptat. Că creează toate hărțile posibile de pe lume. Dar nu pot să cred ce au acceptat. Doamne. Asta are un număr foarte mare de boxuri de power-em. Prea mare, parcă. E bine într-un fel că dă și câștigi, gen. Dar nu e bine într-un alt fel că nu ai ce face cu așa ceva. Adică dacă ai luat 2-3, câștigat instant. Ai victoria. Ce face mă slabul ăla? Bă, ce slabe, bă, ce slabe, bă. Nu pot să cred că ăștia sunt aceiași și au întâlnit. Ce porcării. Hai să nu trag ăsta, că n-am treabă cu el. Nici o treabă cu el. Nu, și ăia se echipă, n-am chef să sar pe el. Altă pula. Iau pe bling bling. Bă, dacă a sărit pe Edgar acum că n-are ultimata, mă teleport. E sigur în colțul celălalt de harta, adică eram sigur că poate mă teleportez așa ceva. Unde am mai sărit că nu erai doar. Ce-a făcut ăla? S-a teleportat de i s-a spart creierul. Oleu, cum au sărit toți pe mine. M-au văzut eu șmecherul nici la acolo, dar bine că nu pierd tâmpenia asta. Ok, hai să ce mai facem în acest episod. Ce să mai jucăm, că nu mai știu ce să mai... Hai să dăm pe un gem grab. Bă, sincer cu Shelly. Aș da pe un Shelly pentru că pe mine nu prea mă interesează trofeele. Adică știu că am vrut să fac... Să spamez, cum s-ar spune, cu trofeele. Dar din păcate n-am putut pentru că nu pot să găsesc. Sunt camperi, sunt... toate tipurile de oameni care sunt hai să le număr, sunt camperi. Sunt multe alte tipuri, dar m-au omorât și slabula. Sunt multe alte tipuri de oameni, cum ar fi camperii, spammerii care toată harta au, li se sparg coastele. Nu-mi place de ei, sunt foarte urâți. Porcărie, nu m-a dat în spate. Mamă, și era să mor. E gen... E clar. Bine tot clipul ăsta aici. Uite și pe ăla, mă, ce slabe pe ăla. Cum l-o chemam pe ăla? N-am treabă cu el, dar... Cum l-o chema, că nu știu. Nu mă pricep și... Ia uite și pe slabul ăla. Dar o muriți odată, odată că nu merg. Da, au câștigat. Bravo că m-ai anunțat, jocule. Bravo că m-ai anunțat. Îmi pare bine. Salut. Pare bine.
îmi pare extrem de bine. Dacă mai aveți bineînțeles episoade de Brawl Stars, că las și o videoclipul acesta aici, că am jucat destul de mult. Ce fac ăștia? De fapt, hai să mai dăm un meci așa, să vedem cu vreo echipă. Și stai că eu sunt pe solo, bani nu sunt pe duo. Hai să vedem dacă îmi caută pe cineva. Hai să vedem dacă îmi caută pe cineva. Dar mai repede, nu merge să caute. Observ că nu din cât observ eu, dar acum poate observația mea e foarte proastă. Eu observ că tot se rotește steluța aceea, dar din păcate nu găsește, așa că las și acest episod aici. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, like și subscribe, mă rog, și subscribe și noi ne revedem, bineînțeles, data viitoare, bineînțeles, la un alt episod de Brawl Stars sau de Stumble Guys. Pa, pa!